Te numești creștin? Sunt oameni mulți în lumea asta ce sfătuiesc în greu păcatul, uciși înjură răi la suflet și totuși te-i întreba să-ți spună care le e credința, ei răspund ușor senin. Pe un ton de superioritate, firește că suntem creștini. Ei de-ar ști, sărmanii oameni, că se înșală de amar, că nu-s creștini cum nu e gâs ca un struț sau lepădă măcar. Le e totul vorbă goală, credință însă n-au un pic de rostul jertfei de pe cruce, ei n-au habar, nu știu nimic. De vrei să știi dacă ești vrednic să te numești al lui Hristos, atunci încearcă de răspunde cu nu la cele de mai jos. Ți-e greu să rabzi în sărăcie doar ca dreptății să slujești, când ai putea servi minciuna ca alții să te îmbogățești. Ți-e greu să ierți pe omul care te-a umilit sau ți-a greșit, sau când te știi un om de seamă să nu te îngâfi, să fii smerit. Ți-e greu să ierți o nedreptate, o pagubă sau un afront, o palmă fără să te superi, fără să întorci, ți-e greu să ocolești iubirea în cale când o întâlnești, doar ca să asculți de Domnul care ți-a spus cândva să nu poftești. Ți-e greu, atunci nu ești creștin. Dar când în viața ta predată din Sfântul nume faci un crez și nu un lilu pe hârtie scris cândva la un botez, când porți mereu în amintire jertfa lui adâncuri chin, atunci le faci ușor pe toate și ai dreptul să te chemi creștin. Când nu-i destul să spui din gură, ducând o viață de păgân, purtarea ta doar ea ne spune în viață cine ți-e stăpân. Dacă Iisus îți e stăpân, fii bun și blând ca El smerit, gonește ura și trufia ce până acum te-au stăpânit. Căci dacă în jur ești rău, porți ură, zadarnic porți numele Său. Iisus de tine se dezice, Satan e stăpânul tău. Zadarnic vrei cu acte scrise să dovedești că ești creștin. De fi creștin ți-ai pune viața în slujba Fiului Divin. Ai merge tot pe aceeași cale, ai împlini al Său cuvânt. N-ai duce o viață atât de tristă, n-ai pângări numelui Sfânt. A fi creștin nu e o hârtie, un nume moștenit cândva, ci un titlu sfânt și nobil plătit cu însuși viața sa, plătit cu lacrimi multe grele, renunțare, sânge chin. Cum a plătit Iisus odată, faci astfel și te numești creștin. Amin. Domnul să vă binecuvinteze.